E, trăiam și așa de ajungă. E, ba, nu s-a trăit mai bine. E, și mai bine și mai sănători. Mai... Te voi da atât. Unde ori fi timpurile alea, ce drag mi-ar fi. Luna întâi o tundea de pe oaie și apoi o punea la spălat, fierbeam apă și o opăream. O punea la uscat și pe urmă începea să scărmânăm de ea și să facem caier cu pieptin. Așa, și ce faci, Mădălea? Așa, să faci caier. Mamă, ce mișto! Caută și tu de aia, nu așa nealear, caută de aia mai lungă așa și scarmă, nu? Că aia e mai bună, mai lungă așa, uite, să ții ea așa când o scarmi. Pe așa se vor de la clacă doar, nu stătea muți. O turcea și făcea lucra de ea, ce lucra ea? Făceam fotă, cămașă cu firul de lână, firul așa tors. Subțirii de uniformă, așa vreau să spui. Și pe urmă, după ce se termină de tors, îl facem așa cum am pornit adineaură, testeaua aia. Și după aia urmează spălat testeaua și pregătit brociul pentru ea, culoarea, ce culoare vrei. Era să găsea pe grădini, așa, pe grădinile noastre, dar acum eu nu mai văz de ala, nu mai știu undeva e. Dar brociul chisa, lăsa de se plămădea, și băga lâna el acolo, de să vă fie să-l închetrea cu teatră vânătă. Dacă nu se ne plăcea chiar de prima dată, mai făceam o dată. Și când se usca, o sea.
aici se numește ciupag, ciupagul din față, eu așa știam, și ciupagul din spate. Alte ori lumea mai nădea și altița, de aceea în sus așa o nădea. Când era separată, era separată, dar noi o aveam întreagă așa. Aici îi zice olea de pui creață și aici îi zice altiță. Și dacă îl făcea așa, îi zice închis. Așa îi zicea la modelul ăla. Mămica m-a învățat să cos. Ea m-a învățat. Ea cosea foarte mult. Eu așa am apucat-o cu 3 rânduri de haine naționale. Avea ladă de aia de ziestre și acolo le avea îndoite frumos și fota era îndoită într-un fel așa. Noi mai nici ne duceam și le mai răscoleam și ne... Nu le mai știam să le îndoim așa frumos ca ea. Era așa, nu știu, îndoia de aici așa într-un fier și de acolo iar o dădea ca să rămâie fota. Când o lua pe ea, rămânea cu niște dungi. Eu n-am apucat decât cămașa aia, ne-a dat-o ea, dar n-am avut eu grijă de ea. Fost o bleagă, n-am avut grijă de ea. Dar încolo eu așa am deschis ochii pe ea. În costum național și... Așa umbla și la lucru și avea de el de purtare și avea și de el bun. La încardii se rupea cămașa, îi punea un piedic. N-avea ce face. La nuntă, la biserică, unde, oriunde, toată lumea așa era îmbrăcată, nu avea altfel. Se ducea baba la nuntă și cânta, cânta și juca brâu.